aleluia. De ce răsplătiri are parte un creștin? De ce răsplătiri credeți că are parte un creștin? Multe, ați zice voi, nu? Multe. Vă simțiți binecuvântați că sunteți copiii Domnului? Vă simțiți speciali? Simțiți așa că aveți o aură de protecție specială? Aleluia! Aici ați ridicat o parte. Da. V-ați gândit la ce? La amenzi de circulație, la accidente, la... Mai vin și astea. Sunt bune, așa cum am zis, ne fac inelele de la tulpina noastră, zice Biblia, că Biblia ne compară ca un pom sădit lângă izvor de apă. Dar dacă tai un pom și te uiți la inele, fiecare inel înseamnă câte un an, și dacă te uiți, unul este mai apos, unul este mai tare, inelul mai tare este din anul secetos pe care Dumnezeu l-a îngăduit pentru a întări tot ce înseamnă natură, pentru a... Anii secetos sunt buni și pentru noi, pentru că ne întăresc în credință, pentru că ne întăresc în tot ce avem de făcut. Și atunci mulțumim Domnului pentru fiecare inel din viața noastră. Amin? Mulțumim Domnului și ne bucurăm de fiecare. Haideți să vedem. Prima răsplătire sau prima răsplată este o răsplată pământească. Spune cuvântul lui Dumnezeu în Psalmul 37:25. Ce credeți că spune aici? Psalmul 37:25. Am fost tânăr și am îmbătrânit, dar n-am văzut pe cel neprihănit părăsit, nici pe urmașii lui, ce? Cerșindu-și pâinea. Eu n-am văzut pe cel neprihănit să ajungă el și ai lui de după el să-și cerșească pâinea, ci știu că Dumnezeu lasă o binecuvântare și Dumnezeu deschide ferestre în cer pentru fiecare dintre noi. Câți de aici ați trecut prin strâmtorări financiare? Mâna sus. Dacă sunteți român, trebuie să stați cu mâna sus. Ok? Suntem români și știm ce e aia, dar suntem și un neam mai aproape de Dumnezeu. Pentru că dacă ne uităm, vedeți, a venit o doamnă primăriță la un sector din București și a spus o realitate, mulți au înțeles-o greșit și au huiduit-o pe această doamnă primăriță, dar a spus o realitate. Zice, noi în Occident nu mai avem nevoie de Dumnezeu, pentru că Dumnezeul nostru este Mamona. E un Dumnezeu, oameni buni. E un drac, Mamona, iubirea de bani e un drac. Nu zic că banul pe care l-ai în buzunar, acum ai aruncat toți banii pe jos, nu? Nu, nu la asta mă refer. Iubirea de bani. Mamona este un Dumnezeu fals. Zice, nu poți să-i slujești și lui Dumnezeu și lui Mamona. Nu poți să-i dai inima și banului și lui Dumnezeu. Ok, facem bani, avem afaceri, avem cu toții slujbe. Unii mai bune, unii normale, să zic așa. Să putem să trăim. Este foarte ok. Și binecuvântarea materială este o binecuvântare din partea lui Dumnezeu. Pe unii avem slujba aceasta de a câștiga bani. Eu n-am fost făcut să câștig bani. Eu n-am fost făcut, n-am minte de afacerist. Nu mă țin balamalele să fiu un afacerist. Trebuie să ai anumită, nonșalanță, ca un doctor. Ați văzut? De ce nu toată lumea poate să opereze? De ce unii când văd sânge, cad pe spate? Uite, Sandu. Cât e de mare. De ce unii când văd un act de seringă, mamă ce aș face și eu o injecție, știi? Și alții leșină, ca nu mai dau nume, că știu câțiva. Da? Suntem făcuți diferiți. Unii când văd sânge, fug să ajute, alții când văd sânge, leșină sau fug în direcția opusă. Unii când văd o oportunitate de afaceri, sar pe alții. Nu, domnule, ce să-mi bat eu capul? Ce? Nu-mi trebuie mie, domnule, lasă-mă, domnule, acolo pe 20 de milioane. Și ok, e ok, ai alte daruri, ai alte abilități, Dumnezeu vrea să te folosească în alte direcții. E așa sau nu e așa? Da? Dacă Dumnezeu m-ar fi făcut om de afaceri, poate n-aș fi ajuns niciodată păstor să stau să mă ocup de voi, să stau să mă ocup de biserică, să stau să mă ocup de tot ce înseamnă slujire. Mi-ar fi stat mintea numai la afaceri, mi-ar fi stat mintea ce bloc să mai fac, ce investiții să mai fac. Însă nu, inima mea nu e acolo. Inima mea e în direcția în care Dumnezeu m-a pus și repet. Și belșugul acesta material este o binecuvântare din partea lui Dumnezeu ca să se folosească de tine să-i binecuvintezi pe alții. Amin? Ai înțeles asta?
Ți-a pus Dumnezeu un robinet mai mare în mână ca să fie o binecuvântare. Și haideți să vedem văduva unui proroc. Aici ne simțim cu toții așa în personajul acesta, ne identificăm cu el, că de multe ori ni s-a întâmplat, nu același caz, dar ni s-a întâmplat să nu mai avem ulei, să nu mai avem făină. Cui s-a întâmplat asta? Vi s-a întâmplat, da? Hai să reformulez întrebarea. Ce pocăit din sala asta, ce copil al lui Dumnezeu din sala asta a rămas vreodată fără ulei, fără făină, fără ceva anume? Ok. Da? E fantastic că o să înțelegeți textul. În 2 Regi 4, de la 1 la 7, zice, hai să vedem, 2 Regi 4, de la 1 la 7, o femeie dintre nevestele fiilor prorocilor a strigat lui Elisei, robul tău, bărbatul meu, a murit. Era proroc, oameni buni. A murit prorocul. De ce? Știe Dumnezeu. Era tinerel, da? Nu era, da? A lăsat în urmă o văduvă, da? Zice, dintre fiii prorocilor, da? Deci era un fel de școală a prorocilor. Și știi că robul tău se temea de Domnul. Și cel ce l-a împrumutat a venit să ia cei doi copii ai mei și să-i facă rob. Deci avea doi copii în întreținere. Nu erau copii mari să se ducă în lume să se căsătorească, că altfel datornicul respectiv nu avea cum să vină și să ia copiii. Nu se ducea la ăla acasă, domnule, tu ești al lui Antonica, da, te fac sclavul meu. Du-te mă de aici. Erau minori, erau în îngrijire, sub autoritatea mamei lor. Deci altă vedem un caz ciudat aici în Scriptură. Elisei a avut un elev în școala prorocilor care ce? Ce s-a întâmplat cu el? Nu l-a putut vindeca Elisei. A murit. De ce? Pentru că Dumnezeu a îngăduit lucrul acesta. Acest om care a murit a lăsat o văduvă și doi copii în întreținere. Și această văduvă ajunge să strige spre Dumnezeu prin robul lui Elisei. Asta e rolul nostru de multe ori. Oamenii strigă prin noi la Dumnezeu. E așa sau nu e așa? A strigat cineva vreodată prin tine la Dumnezeu? S-a întâmplat? E un har. E un har să strige cineva prin tine. Să vină cineva la tine să te tragă de mânecă, să zică, Tony, da, tu țip mai tare. Tu țip mai tare la tata. Poți să strigi și tu la tata, că nu știu, am impresia că vocea ta ajunge mai departe. Ți s-a întâmplat? Haleluia, să te facă Dumnezeu un astfel de om. Nu prea îți ridica mâna, că nu prea vi se întâmplă. Dar mă rog să fii un om prin care alții strigă la tata, amin? Mă rog să fii un om la care să vină alții să zică, mă, nu știu de ce, am o impresie așa că tu ai o credință mai mare decât a mea. Să fii căutat pentru lucrul acesta. Mă rog să fii așa. Dumnezeu să te ajute. Nu-i ușor, dar e minunat, este fantastic, înseamnă că ai credință că Dumnezeu te folosește. Și a strigat această văduvă prin Elisei și Elisei zice, sunt copleșit de astfel de cereri, I'm sorry, voi vorbi cu comitetul și vom vota să vedem ce punguță îți facem și ție. Îmi place Elisei, eu de fiecare dată când citesc despre Elisei mi se face pielea de găină. Una din rugăciunile mele este, fă-mă, Doamne, un Elisei. Cine-și mai dorește asta? Fă-mă, Doamne, un Elisei. Era un om cum rar găsești în Scriptură. Un om care, eu l-aș numi pe omul ăsta, pe Elisei, omul soluție. Solution. Tony Solution. Da? Tony, mai glumesc așa cu tinerii din jurul meu, cu familia, zic, băi, eu sunt Tony Belșug, știi? Nu Belciug, Belșug. Avem o familie în Paris, în biserica din Paris, Belciug. Dumnezeu să binecuvinteze, ne urmărește, sigur o să-mi scrie după predică, ne-ai pomenit. Ok, vă pomenesc înaintea tatălui. Tony Belșug, îmi doresc să fii Belșug și să fiu Belșug, amin? Omul soluție. A venit văduva asta la Elisei și fiți atenți cât de tare este omul ăsta și ce credință și îmi doresc credința asta pentru tine și pentru mine. De multe ori ne văităm, ne plângem pentru că nu accesăm minunile lui Dumnezeu, nu accesăm binecuvântările lui Dumnezeu, pentru că nu ne gândim la resursele nelimitate ale lui Dumnezeu. Nu ne gândim la faptul că Dumnezeu nu e limitat ca noi, nu e limitat, ne punem limite, ne punem limite în biserici, ne punem limite în viețile noastre, ne punem limite în lucrurile pe care le avem de făcut. Ne punem limite, ne punem. Avem o familie la mine și zice, frate Toni, îmi doresc foarte mult o mașină, dar nu știu dacă e voia Domnului să-mi cumpăr mașină.
și zic, soră, îți trebuie mașina asta. Da, frate, că n-am cu ce să vin la biserică, n-avem cu ce să venim la biserică, profideți, că fac naveta, vin de la cel puțin 100 de kilometri departare, aproape la fiecare slujbă, cred că sunt și astăzi pe aici, dacă nu mă înșel. Zic, ai nevoie de mașina asta? Tot venea și îmi spunea, frate, Toni, nu știu ce să fac, nu știu dacă să o cumpăr, nu știu dacă mă ajută Dumnezeu, nu știu dacă e bună, nu știu dacă... Soră, dacă ai nevoie, zi, Doamne, mi-o dai în numele Tău. A venit săptămâna viitoare cu mașina. E bună? E bună, frate, Toni. Accesează și învață să accesezi puterea lui Dumnezeu, comorile lui Dumnezeu. Elisei spune acestei femei și tare mult îmi doresc să fim o astfel de biserică. Zice, ce pot să fac pentru tine? Spune-mi ce ai acasă. S-a gândit, ce ai acasă? I-a răspuns, roaba ta n-are acasă decât un vas cu unt de lemn. Era o criză. Elisei nu avea bani, nu avea material cum să o ajute. Nu avea de unde să-i dea. Era foamete în vremea respectivă și zice, du-te, adună vase. Ia să citim și trei. Și el a zis, du-te de cere vase de afară de la toți vecinii tăi, vase goale și nu cere câte? Puține. Zice, nu cere puține. Când te vei întoarce, închide ușa după tine și după copiii tăi, toarnă din unt de lemn în toate aceste vase și pune deoparte pe cele pline. Mi-e foame și mie, știu. Am vorbit de mâncare. Atunci a plecat de la el, a închis ușa după ea și după copiii ei. Ei apropiau vasele și a turnat din unt de lemn în ele. Și haideți să luăm spiritual acest pasaj. Vedeți, familia aceea în care curge unt de lemn. Câți de aici vă doriți o astfel de familie? Haleluia! O familie în care implici copiii, o familie în care, vedeți, simbolic îi zice Elisei, închide ușa după tine, nu mai lăsa să intre nimic după tine, după ce ai închis ușa, când vrei să accesezi puterea, prezența lui Dumnezeu, închide ușa, închide ușa Facebook-ului, închide ușa Instagram-ului, închide ușa telefonului, închide ușa oricui și de multe ori strigăm la copiii noștri când mai avem un timp de rugăciune, după ce ne-am rugat și cu ei și vrem să mai stăm, să mijlocim înaintea Domnului, să mai stăm împreună cu soția mea, de multe ori strigăm, ne rugăm, ne-am rugat cu ei, ok, sunt copii, nu poți să-i ții 2, 3, 4, 5 ore, ne rugăm cu ei și îi le spunem, mami cu tati se roagă, închideți ușa, nu ne deranjați, închizi telefoanele, le dai pe mod avion, zice, dacă vrei să accesezi unde lemnul lui Dumnezeu, închide ușa după tine. Ia-ți toată casa și zice, umple vas după vas, lasă să curgă în tine, lasă să... De multe ori, oameni buni, ne ridicăm încă flămânzi de pe genunchi. Câți ați făcut asta? Ne ridicăm încă flămânzi, ne ridicăm nesătui, ne ridicăm neîmpliniți, oameni buni, învățați să stați în rugăciune până când vi se umple vasul, amin? Pentru că Dumnezeu are. Nu avem o viață împlinită de rugăciune, pentru că nu stăm, pentru că e nevoie Dumnezeu, imaginați-vă-L pe Duhul Sfânt, turnând un de lemn în voi și voi plecând așa și... Și ridică Duhul Sfânt vasul, că dă pe jos din cauza ta. Imediat cum te pui la rugăciune, cum vibrează telefonul, iei telefonul. Asta este înaintea Duhului Sfânt o crasă lipsă de respect. Este sau nu este? Ne rugăm cu telefoanele lângă noi, ne rugăm cu Facebook-ul activat, ne rugăm cu Instagram-ul activat și vreau să vă spun, diavolului parșiv, exact când te pui să te rugi și când începe să curgă un de lemn, exact atunci îl pune, domnule, pe cineva să te sune. Pune pe cineva să te sune. Am văzut acum o filmare pe Facebook cum un pastor se ruga și, nu știu, sunase telefonul și chema harul Domnului peste biserică și făcea, Doamne, îndură-te Tu, binecuvintează această biserică. Se ruga și toată biserica era cu ochii pe el. Era pus să binecuvinteze biserica. Și a scos telefonul și a început să butoneze. Ne rugăm cu telefonul lângă noi. E mai important vibratul acela de telefon decât vibrația pe care ți-o dă Duhul Sfânt în inima ta, decât fiorul pe care ți-l dă Duhul Sfânt în mintea ta. Sau ne rugăm cu alte planuri și înainte să facem asta, hai să facem repede o rugăciune. Și te rogi gândindu-te că începe meciul în 5 minute. Te rogi gândindu-te că nu știu ce film îți pui peste 5 minute. Dumnezeu să ne dea vase mari, dar să stăm să le umplem. Amin? Nu te mai ridica flămând de la rugăciune.
Nu te mai ridica de pe genunchi nesăturat de Duhul lui Dumnezeu. Știți ce s-a întâmplat cu femeia asta? Dumnezeu a umplut toate vasele ei cu un de lemn. Dumnezeu și-a ținut promisiunea și a umplut. Vin mulți oameni la mine și îmi zic, frate Tony, eu 20 de ani mă chinui să fiu umplut cu Duhul Sfânt și n-am reușit. Mi-aduc aminte că am fost undeva într-un alt oraș, nu dau nume, într-o altă biserică, nu dau nume, și era acolo un slujitor al Domnului care, domnule, avea un talent slujitorul ăsta. Știa să oprească Duhul Sfânt când voia să umple. Vi s-a întâmplat să întâlniți oameni de ăștia? Mă, știa să oprească, avea un talent, liderul ăsta, conducătorul ăsta de biserică. Mă, știa să oprească exact când Duhul Sfânt voia să umple, exact când se înflăcăra rugăciunea, exact când era o eliberare, exact când Dumnezeu voia să facă o minte. Gata, opriți-vă, stați cu minți. Se ieșea după aia la alții, opriți-vă și stați cu minți. S-a oprit tot până la urmă. Și a mai rămas unul care voia să fie umplut. Și a fost umplut. Pentru că, vedeți, nu Duhul Sfânt nu e dispus să umple. Nu Duhul Sfânt nu este gata să umple. Nu Duhul Sfânt are o problemă, ci noi venim cu inimă necredincioasă, venim cu inimă, dacă merit. A venit o soră sâmbătă, nu, vineri, la stăruință după Duhul Sfânt și zice, nu merit, nu sunt vrednică. Îmi zice, soră, cu atitudinea asta nu o să primești niciodată. Noi nu primim prin meritul nostru. Cere lui Iisus să te spele, să te curățească, să te facă un vas curat și apoi va umple cu Duhul lui cel Sfânt și vasul tău. Amin? Vino cu altă atitudine. Iisus merită, Iisus mă va umple, Iisus va pune, așa cum spunea și Bogdan la îndemn, Iisus va vindeca, amin? Pasează pe El totul, glorie lui Iisus Hristos. Aleluia, amin. Hai să vedem o altă binecuvântare materială. Repet, vedem aici, nu vorbesc despre evanghelia asta a prosperității, dar nici despre o evanghelie a sărăciei și a pustietății. Nu sunt de acord cu nicio extremă. Extrema aia în care, domnule, trebuie mereu să ai. Au fost momente în viața mea când n-am avut. Au fost momente în viața mea în care am întins gâtul. Au fost momente în viața mea în care am plâns. Și am zis Domnului, Doamne, dar în lumea asta nu ai 40 de lei pentru mine să-mi iau și o cutie de lapte la copilul meu? Vi s-a întâmplat, da sau nu? Uite aici, câteva mâini ridicate. Doamne, dar nu ai 100 de lei să-mi dai și mie să bag motorină ca să mă duc cu mașina la muncă, să-mi fac lucrarea? Doamne, dar în lumea asta plină de mașini și de rable, nu ai o rablă și pentru mine? Cine s-a rugat așa? A fost o vreme în care mă uitam în tot Bucureștiul și vedeam mașini abandonate și v-am mai spus asta. Mamă, și nu mai puteam de ciudă când vedeam câte un BMW abandonat. Vedeam BMW-ul, cinciare de-alea, super, F10, știi? M-a zăpăcit frate-mi cu F10. Mamă, F10, ia-ți F10, mi-am luat altceva. F10, mamă, când vedeam câte un F10 de-l abandonat, ziceam, Doamne, dar eu merg pe jos și uite unul abandonat, dă-mi-l mie! Nu poți să mi-l dai mie pe ăsta. Și te întreb, de ce trebuie să treci pe acolo? Știe Dumnezeu de ce, amin? Știe Dumnezeu când, de ce și ce poate să-ți dea Dumnezeu. Tu trebuie să ai încredere și să trăiești întotdeauna în destularea lui Dumnezeu pentru tine, amin? Cât ai acum, dacă știi că ești în voia lui Dumnezeu și ești copilul lui Dumnezeu și trăiești în armonie cu Dumnezeu, cât ai acum, atât vrea Dumnezeu, amin? Dacă îl nesocotești pe Dumnezeu, dacă îl necinsești pe Dumnezeu, dacă știi că trăiești în păcat, dar sunt mulți aici care știți că trăiți în neprihănire. Eu știam că trăiesc în neprihănire, știam că trăiesc în ascultare, știam că trăiesc o viață sfântă, o viață curată și mă întrebam de ce? Și Dumnezeu îmi zicea, stai și așteaptă, stai și așteaptă. Și Dumnezeu să ne ajute, amin? Oameni buni, Dumnezeu nu lasă niciun bine nerăsplătit. Dumnezeu nu rămâne dator nimănui. Dumnezeu binecuvintează și pe pământul acesta. Haideți să vedem, să citim despre Obed-Edom. Citim unde? În 2 Samuel 6, de la 9 la 11. Nu mai e nimeni la proiector, nu mai e nimeni, au fugit, au dezertat. Hai să vedem, trebuie să mă descurc eu cum mă descurcam odinioară pe vremuri. S-a întors Bogdan. Ok, 2 Samuel... Și dăm aici 6, de la 9 la 11. 2 Samuel 6, de la 9 la 11.
David s-a temut de Domnul în ziua aceea și a zis: cum să intre chivotul Domnului la mine? N-a vrut să aducă chivotul Domnului la el în cetatea lui David și l-a dus în casa lui Obed-Edom din Gat. Chivotul Domnului a rămas 3 luni în casa lui Obed-Edom din Gat și Domnul, fiți atenți, și Domnul, ce a făcut cu el? L-a binecuvântat pe Obed-Edom și toată casa lui. Dumnezeu a binecuvântat material familia lui Obed-Edom. Și atenție ce vă spun, Obed-Edom era într-o zonă de graniță, cum e fâșia Gaza acum, într-o zonă a filistenilor, Gat, acolo era o zonă mereu revendicată, ba de evrei, ba de filisteni, și omul ăsta, Obed-Edom, nu avea nicio pregătire teologică, nu avea nicio alegere preoțească ca să țină chivotul. Dar așa s-a speriat David de chivotul Domnului, încât l-a pasat. Și l-a pasat lui Obed-Edom, un om simplu. Și Obed-Edom îl primește cu bucurie și zice: dă-mi mie să fac. Cel mai mult pentru mine în lucrarea asta, cea mai mare mângâiere, sunt oamenii aceia care mă întreabă: Tony, să mai fac ceva? Tony, ce mai ai de făcut? Tony, zi-mi ce ai de făcut, unde ai de mers, ce trebuie să fac, care realizează singuri. A luat unul duba trupei a doua sau prima, nu știu cum să o numesc, aia mai micuță, duba trupei. Și s-a uitat la cauciucuri și vede că erau sanie, domnule. N-am apucat să le schimb. La cât mergem noi, că mergem mult și pe drumul rele, erau cauciucurile sanie. S-a uitat la cauciucuri și zice: frate Tony, fiți atenți, îmi sacrific conferința pentru familii și voi plăti banii pentru cauciucuri. Și mi-a luat cauciucuri, slăvit să fie Dumnezeu, Dumnezeu să-L binecuvinteze. A luat cauciucuri. Tot omul ăsta se pune la volan și zice: a, păi duba Domnului să meargă cu parbrizul ăsta spart de nu vezi prin el? A făcut programare, s-a dus, a schimbat parbrizul la dubă. Slăvit să fie Dumnezeu. Și după aia mă întreabă: mai e ceva de făcut? Mai trebuie să fac ceva? Spune-mi ce... Și nu vă imaginați că are salariu de nu știu cine. Nu, un om normal. Însă un om care, vedeți, ca Obed-Edom, vrei să-mi dai mie chivotul să-l țin? Îl țin, nicio problemă. Și oamenii ăștia sunt oamenii binecuvântați pe care Dumnezeu îi binecuvintează cu toată bucuria și revarsă belșugul lui. Amin? Peste ei. De multe ori trebuie să mișcăm noi înainte să ne binecuvinteze Dumnezeu. Trebuie să intrăm noi în ascultare și să zicem: Doamne, ce mai pot să fac pentru Tine? Unde e chivotul Tău? Vreau să mă ocup, vreau să binecuvintez, vreau să vă întreb, dintre toți oamenii aceia care lucrați pentru casa lui Dumnezeu, pun o întrebare directă, pentru toți oamenii aceia care ați venit în biserica asta și ați dat cu aspiratorul pe mochetă, sunt oameni care sâmbătă la ora 6-7 sunt aici și fac curat, oamenii aceia care conduc dubele trup ore în șir în misiune, oamenii, dintre oamenii aceia care fac saci acolo, sunt sute de saci sortați cu haine. Eu am stat și am sortat și eu 20-30 de minute și m-a luat o tuse de la praful hainelor, de la toate lucrurile alea. Trebuie să umbli cu mănuși, cu mască, chiar dacă trece pandemia, trebuie să fii acolo atent, mai dai de haine murdare, mai dai de haine nespălate, pline de acarieni și alți microbi, cine știe ce. Vreau să vă întreb, dintre oamenii ăștia care faceți ceva pentru Dumnezeu, e vreo unul care n-are ce să mănânce și care n-are ce-i trebuie, să ridice mâna acum, că facem colectă pentru el acum. Serios întreb. E vreo unul? Sau să vină la sfârșit la mine? Eu nu cred că dintre oamenii care se zbat pentru Dumnezeu, care muncesc, care aleargă pentru Dumnezeu, care sunt gata să dea totul pentru Dumnezeu, care dacă au un litru de ulei, dau jumate vecinului, dau jumate văduvei, dau jumate orfanului, când au un chil de orez, dau jumate celui nevoiaș. Eu nu cred, ascultați-mă bine ce vă spun, nu există ca omul respectiv să ducă el la rândul lui lipsă. Nu există așa ceva. Am învățat că cine are grijă de chivotul Domnului, Dumnezeu binecuvintează. Amin? Haleluia! Nu se poate, nu se poate. Fă bine, binecuvintează pe cei din jurul tău și vei vedea că Dumnezeu va umple în spatele tău vasele, va umple în spatele tău făina, va umple în spatele tău uleiul, va umple în spatele tău rezervorul. Îmi povestea un frate că s-a dus în misiune zero motorină, zero. Și a plecat de acasă, frate, l-am cunoscut personal, am vorbit cu el gură către gură. L-am cunoscut personal, îmi spune: frate Tony, m-am suit în mașină, n-aveam...
era pe zero de mult. Mersesem și limita, știți că ți se aprinde becul și după aia mai poți să mergi vreo 50 de kilometri până la primul becul. Zice, am mers de mult aia 50 de kilometri. Știam că mașina e pe zero, știam că n-am cum să plec cu ea pentru că îmi va muri într-un kilometru, în 2 kilometri și știam că trebuie să-i pun cu canistra de acum. Eram conștient că în mașina aia motorină, ca să meargă, mai trebuie să-i pun decât cu canistra, nici până la becul n-ajung. Și Dumnezeu i-a vorbit și a zis, du-te, pentru că am cu tine o misiune. Trebuia să predice într-o biserică la nu știu câți kilometri, trebuia să facă dus întors, peste 100 și ceva de kilometri. Și s-a dus și spune celui cu care era, zice, știi că mașina asta merge fără motorină? Dar el era relaxat, știi? Am vorbit personal cu el, vă spun. Știi că merge fără motorină? Zice, ai, n-are cum, e pe rezervă. Zice, rezervă am consumat-o de mult, de acum vreo 100 de kilometri. N-are cum, domnule. Tot se contrazicea cu ucenicul, știi? Elisei cu ucenicul. Zice, n-are cum, domnule. Și zice, o să vezi când ajunge acasă, se oprește și nu mai pornește absolut deloc. Au așteptat, au mers, au ajuns acasă, s-au oprit mașina, au parcat-o și a zis, dă-i la cheie. Știți cum face, știi? Nu a pornit absolut deloc, indiferent cât s-a chinuit. Când înțelegi că Dumnezeu are resurse să-ți umple rezervorul, când înțelegi că Dumnezeu are resurse să-ți umple sticla de ulei, când înțelegi că ai un Dumnezeu mare și acționezi astfel, Dumnezeu va face binecuvântări în dreptul tău. Amin? Va aduce binecuvântări. Nu mă însor că n-am bani. Greșit! Tu puneți nunta că Dumnezeu va aduce bani. Amin? A, nu-mi iau mașină că n-am bani. Greșit! Tu caută mașină și Dumnezeu te va binecuvânta. Știe El dacă ai nevoie. Amin? A, nu... nu știu. Ce mai, ce probleme mai aveți? Spuneți. Ați râs. Indiferent ce problemă ai, tu crede că Dumnezeu te poate binecuvânta și îți poate aduce propășirea. Amin? Hai să trecem mai departe. Răsplătirea protecției fizice. Câți de aici ați experimentat protecția fizică? Mâna sus. Haleluia! De câte ori? De câte ori? De atâtea ori îmi spune soția, măi, Tony, tu conduci prin har. Glorie Domnului Iisus! Numai harul, Doamne, numai harul, mă conduce neîncetat. Nu? Aleluia! Câteodată când fac o manevră, când, știi, Doamne, Doamne, ești o minune și eu zic, mulțumesc! Ești cea mai mare minune pe care am întâlnit-o în viața mea, știi, și își dă și o palmă. Minune! Trăim prin har, conducem prin har. Existăm prin har. Protecție fizică. A venit o soră la mine și îmi spune, frate Tony, am vreo 6-7 boli. Și a început să mi le enumere. Aia, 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 aia. Și era înaintea mea, stătea în picioare. Și stătea de vreo oră la coadă. Zic, soră, dar cu toate bolile astea, cum mai stați în picioare? Zice, prin har. Păi prin har mergeți de acum încolo. Tot prin har să mergeți și de acum încolo. Ai o listă de boli care îți spune că nu mai poți să fii în picioare. Câți de aici ați primit o astfel de listă? Mâna sus. Uite, e luminița acolo. Cancer. De câți ani luminița ți-au zis doctorii că ai cancer? Că ai avut prin credință. 2019. Suntem în 2021. Și e pe picioare. A avut și COVID. Având în acolo pe fișă și suspectă de cancer sau cancer. A avut și COVID. Când am auzit, Doamne, și COVID? Și l-a dus pe picioare și e binecuvântată și e în mijlocul nostru și e nelipsită, slăvit să fie Dumnezeu. Glorie Domnului! Prin har, protecție, prin har, indiferent de ce schemă de tratament, indiferent de medicamente, nu știi că dacă citești prospectul la medicamente, te ia cu rău. Că tratezi o boală și efecte secundare îți apar 10. Zice, mă nene, eu iau 17 medicamente și iau-te că trupul tău stă în picioare, te slujești de el, ești binecuvântat de Dumnezeu și duci pe picioare și cari spre slava Domnului acest trup. Glorie lui! Glorie lui Iisus! Zice Ieremia, hai să vedem protecția Domnului peste Ieremia, protecție fizică. Ieremia 39, de la versetele 11 la 12, Santos, Andrei, mulțumesc. Ok, Ieremia 39, 11, 12. Nebucadnețar, împăratul Babilonului, dăduse porunca următoare cu privire la Ieremia prin Nebuzaradan, căpetenia străjerilor.
fiți atenți. Ial, poartă-i de grijă și nu-i face niciun rău, ci fă-i ce-ți va cere. Știți cum e asta, oameni buni, cum sună asta? Imaginați-vă că vine Trump, nu Trump, nu mai e Trump. Cine e președinte Americii acum? Nu știm. Nu mai are. Cum îl cheamă? Biden, nu? Imaginați-vă că vine Biden în România, cucerește România, să ne imaginăm, sau Putin, că sună mai real așa, nu? Să sune mai... Sferească Dumnezeu, așa, așa. Am zis doar imaginați-vă. Da? Imaginați-vă că asta s-a întâmplat în Israel. Ferească Dumnezeu. Imaginați-vă că vine Putin, cucerește România și dă de unul Tony Berbece, care n-are nicio funcție, nicio treabă, e doar copilul Domnului. Nicio... Și fiți atenți, Ieremia, atenție, era închis într-o temniță în curtea împăratului și era hrănit cu pâine și cu apă. Era închis într-o temniță în curtea împăratului. Și Nebucadnețar, marele împărat, care nu cred că a călcat niciodată în pământul ăla cucerit, ci zice, mai pune Andrei încă o dată versetul dinainte, să vedem cum îl chema, că îmi scap acum, Nebuzaradan. Prin Nebuzaradan, Nebucadnețar dă poruncă și zice, ai grijă cu Ieremia, cu ăla închis în cușca aia. Dar cine-i domnule Ieremia? Nebuzaradan s-a întrebat, dar ce are împăratul meu cu Ieremia? Păi el e un pușcăriaș, domne. Îl ai prins acolo în închisoare. Știți ce avea cu el? Duhul lui Dumnezeu i-a vorbit lui Nebucadnețar. Nu știu cum i-a vorbit. În somn, noaptea, i-a vorbit direct, habar n-am. I-o fi vorbit prin oamenii lui, nu știu. De-a zis Dumnezeu așa, măi Nebucadnețar, oi fi tu buricul pământului. Dar am unul în Israel care-i lumina ochilor mei. Dacă te atingi de el, pai imperiu, pai toată conducerea lumii. Tu nu te atingi de Ieremia, robul meu. L-a luat pe rege, pe regele care îl conducea pe Ieremia și a bătut joc de el. I-a luat le-a luat pe căpeteniile lui Israel și și-a bătut joc de ele. Le-au scos ochii, i-au băgat în pușcării, le-au făcut toate blestemățiile din lume. Însă de Ieremia nu s-a atins pentru că era copilul lui Dumnezeu și fiți atenți ce zice. Să-i faci ce-ți va cere. Pentru că ești copilul Domnului. Amin? Povestea Andrei de la noi, i-a născut soția, Dumnezeu să o binecuvânteze, pe Carmina. Amin. Povestea Andrei Holteanu că a avut mare emoții cu COVID-ul ăsta la maternitate, că a auzit de cazuri, că dacă îți iese testul pozitiv, nu-ți dă copilul, îl dă la părinte. Se gândea Andrei, ce-i face eu cu copilul ăla acasă, fără mamă? Ce-o-mi face cu el? Doamne, fă-l să iasă cu mamă cu tot, amin? Cine-și dorește să scoată de la maternitate pe rând, știi? Iei mai întâi copilul 2 săptămâni, după 2 săptămâni o scoate și pe mamă. Păi ce bărbat și-ar dori asta? E vreunul pe aici? Vrem să-i dăm o medalie. Când îți scoți copilul, vrei să-l scoți cu tot cu nevastă, nu? Că nu știi, n-ai cum, n-ai fost înzestrat să... Și... povestea Andrei, Doamne, ce să fac cu testele astea, să nu cumva să... Și avea un test că a avut Carmina COVID și era cumva că are anticorpii respectiv și nu știu dacă mai trebuia să facă test sau nu mai trebuia să... Și s-au luat la ceartă asistentele acolo. Mă, ce-i ăsta? Păi am avut. Unde? Ia, anticorp. Nu, trebuie test. Ba nu, nu trebuie test. Ba trebuie. Ba nu trebuie. Ba nu trebuie. E negativ, domnule. A trecut acolo. E, lasă omul în pace. Băi, intră înăuntru. Ți s-a întâmplat lucrul ăsta? Să ai așa regim special? Cui s-a întâmplat? Glorie lui Iisus Hristos. Suntem copii de Dumnezeu și trebuie să înțelegem asta. Dumnezeu ne-a binecuvântat și Dumnezeu a deschis pentru noi atât timp cât suntem în viață și Dumnezeu are planuri cu noi. Dumnezeu face lucruri minunate. Hai să trăim mai departe. Mai am 2 răsplătiri. 3. Vreți să vă zic de toate 3? Ok, normal, răsplătiri.
Răsplătirea, mai erau multe de zis aici la răsplătirea fizică, dar nu am timp. Despre Baruc ziceți, voi da ca răsplată viața ta. Despre ucenicii Domnului, despre creștinii din Apocalipsa, de le zice Dumnezeu în Apocalipsa 18:4, ieșiți din Babilon pentru că voi prăpădi, voi nimici. Și am mai spus de multe ori că niciun creștin în anii 70, când romanii au cucerit Ierusalimul, niciun creștin n-a murit în Ierusalim, pentru că Iisus Hristos le-a spus, când veți vedea oștirile pregătite să înconjoare Ierusalimul, voi fugiți din cetate, să nu vă uitați înapoi, fugiți în munți. Și niciun creștin n-a murit în asediul Ierusalimului și niciun creștin n-a murit nici în incendiu și nici sfârtecat de sabie. Glorie lui Iisus Hristos, ăștia suntem noi. Amin. Răsplătirea protecției psihice și sufletești. Vorbeam de Aurel. Eu am auzit de cazul acesta că un frate de-al nostru dintr-o altă biserică din București a venit cu nata lui Aurel și ne-a povestit, sora soției, fostei soții, nu? Și mi-a povestit și am rămas așa înmărmurit, să-ți pierzi soția, să-ți pierzi copilul. Și când l-am cunoscut pe Aurel, am fost foarte, foarte curios de omul acesta. Am văzut zâmbet, am văzut pace pe chipul lui, am văzut liniște, pentru că cine e protecția noastră psihică, sufletească, este Duhul lui Dumnezeu. Amen? Știu oameni nebuni care au înnebunit, știu oameni care au rămas cu depresii crunte, care nu mai pot să doarmă noaptea. Însă noi avem o protecție specială pusă de Dumnezeu. Și Aurel este dovada și mărturia că Dumnezeu își arată protecția lui față de noi. Amin? Când alții nebunesc, trecând prin fix aceleași probleme ca și noi, noi ne păstrăm pacea, noi ne păstrăm zâmbetul. Am aici o carte, Sfântul Închisorilor, și vreau să vă citesc câteva lucruri despre niște oameni care au suferit. Iustin Pârvul. Majoritatea acestor sfinți ai închisorilor au primit 25 de ani de pușcărie. Valeriu Gafencu a primit la 20 de ani 25 de ani de închisoare. Majoritatea de tineri au primit 25 pentru că au făcut parte din anumite mișcări politice, pentru că au fost creștini, pentru că. Și fiți atenți, Iustin Pârvu, câți ați auzit de părintele Iustin Pârvu? Iustin Pârvu scrie așa, din punct de vedere spiritual, închisoarea a fost un noroc pentru noi. Adică o binecuvântare. Am găsit adunați la un loc atâția oameni duhovnicești cum nu puteam întâlni în libertate. La Aiud, unde am ajuns după proces prin 1949 și apoi prin alte părți am cunoscut pe cei arestați după 1941, care de acum erau vechi în închisoare. Atenție, erau vechi în închisoare. Și fiți atenți cum îi descrie pe ăștia vechi, bătuți, malnutriți, umiliți în închisoare, zice așa, pentru noi, cei arestați în 1948 și mai târziu, acești deținuți au fost salvatori. Derutați de anchete lungi și grele din care ieșisem prin contactul cu ei, ne-am limpezit. Ei ne-au făcut să ne dăm seama de sensul creștin al luptei noastre, de faptul că ne aflăm angajați pe un front creștin împotriva fiarei apocaliptice. Și zice așa despre acești sfinți pe care i-au întâlnit în închisoare. Arătau parcă mai tineri decât aceia dintre noi care aveau acum 17-18 ani. Erau foarte luminoși, foarte vioi, foarte maturi și foarte înțelepți, foarte bogați din punct de vedere spiritual. Erau o lumină pentru noi. Ăștia erau de ani buni în închisoare, sufereau pentru Dumnezeu. Citiți să vedeți prin ce chinuri treceau. Citiți să vedeți prin ce umiliri treceau. Erau forțați să facă tot felul de lucruri inimaginabile. Povestea unul mai târziu și vreau să vă spun despre el, Turtureanu. Povestea, câți dintre aici ați văzut filmul Între Chin și Amin?
Și eu l-am văzut, e un film pe care vi-l recomand. Turtureanu povestea că a intrat și el în închisoare și fiți atenți ce s-a întâmplat cu omul acesta. Zice că el a fost detașat să lucreze ca miner într-o mină controlată de comuniști, bineînțeles. Și într-o zi s-a surpat tavanul și au picat două grinzi care au format așa un stăvilar împotriva bolovanilor și el a căzut acolo. Dar au reușit să treacă alți bolovani mai mici și i-au fisurat niște coaste, i-au rupt niște oase și a stat 9 luni de zile în gips, oameni buni. Și era copil al lui Dumnezeu, îl iubea pe Dumnezeu, era un creștin autentic. Și tot timpul s-a întrebat, Doamne, dar dacă ești cu mine, de ce ai îngăduit? Dintre toți, ascultați-mă, dintre toți care au fost acolo, au scăpat, el a rămas în gips 9 luni în spital. Și 9 luni de zile, Duhul lui Dumnezeu i-a pus pe inimă să laude pe Dumnezeu, să fie o mărturie. Zdrobit, cu coaste rupte, cu oase rupte, el îl lăuda pe Dumnezeu. Știți ce a aflat după o vreme? Știți ce a aflat? Fiți atenți ce a aflat. A aflat că era pe lista celor care trebuiau duși în experimentul Pitești ca să fie reeducați. Și pentru că s-a surpat acel tavan în mină și el a fost zdrobit de niște bolovani mai mici și a stat 9 luni, a scăpat de fenomenul de reeducare de la Pitești, unde ar fi fost distrus, chinuit, nenorocit și majoritatea care au fost acolo, ba au fost omorâți, ba au înnebunit. Știți cum s-a simțit? I-a mulțumit lui Dumnezeu pentru gips. Și acest om, Turtureanu, spunea atât de frumos aici că Dumnezeu, fiți atenți, Dumnezeu îți dă o suferință ca să te scape de alta. Cât de tare e asta! Aleluia! Accidentul de la mină m-a scăpat de reeducarea de la Pitești. Mă cereau la Pitești, dar cum eram în gips, nu m-au transferat. Am avut un înger bun care m-a păzit. Dar mi-a dat câțiva bolovan la coaste. Stai și te întreb de ce Dumnezeu a îngăduit să ți se ia permisul. Stai și te întreb de ce Dumnezeu a îngăduit să moară cineva. Stai și te întreb de ce Dumnezeu. Dar uneori nu ți se descoperă de ce Dumnezeu a vrut așa. După ce mi-a luat permisul, chiar am spus soției zilele trecute și am spus, Doamne, îți mulțumesc că cine știe ce accident aș fi făcut, cine știe ce plan al diavolului să mă omoare în accident, cine știe? I-am mulțumit lui Dumnezeu pentru liniște, pentru că m-a păzit. Am văzut oameni care mulțumește lui Dumnezeu că n-ai milioane de euro. Poți să-i mulțumești lui Dumnezeu că n-ai milioane de euro? Poți să-i mulțumești lui Dumnezeu că nu ți-a dat mașina pe care îi vreau-o? Poți să, sau nu? Poți să-i mulțumești lui Dumnezeu că nu ți-a dat Adidas și la care visezi, pot sau nu? Pentru că am văzut oameni distruși de bogăție, am văzut oameni distruși care nu mai calcă la... A venit o familie în mijlocul nostru și după ce și-a deschis o afacere, după ce a început să le meargă bine, n-a mai călcat niciunul. Și am înțeles că Dumnezeu de multe ori, pentru că ne iubește, ne protejează și ne ferește. Uită-te la pantofii tăi și mulțumește lui Dumnezeu pentru ei. Pentru că sunt pantofii pe care Dumnezeu ți-a dăruit, amin? Uită-te la costumul de pe tine, care poate e jerpelit, poate e ros. Uită-te la cămașa de pe tine. Uită-te la ce ți-a dat Dumnezeu. Sau uită-te la binecuvântările pe care ți le-a dat Dumnezeu. Că ți-a dat inimă și minte să le poți duce și să nu te lepezi de Dumnezeu. Amin? Dumnezeu știe să drămuiască în inima noastră suferința, știe să drămuiască în noi suferința, zice Gheorghe Calciu, un alt sfânt. Am atins niveluri pe care nu suntem în stare să le atingem în libertate. Izolați, ancorați în Iisus Hristos, am avut bucuria și iluminarea pe care lumea nu le poate oferi. Nu există cuvinte care să exprime exact sentimentul pe care l-am avut acolo. Sunt multe alte mărturii pe care le găsiți în cartea asta, poate o să o găsiți la vreo librărie sau la vreun anticariat, nu știu dacă se mai tipărește. Însă, oameni buni, vreau să știți că Dumnezeu știe fiecare păr din capul vostru și niciunul nu cade fără voia Lui. Amen? Niciunul nu cade fără voia Lui. Închei. Răsplătirea protecției spirituale. Voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu prin credință pentru mântuirea care este gata să fie descoperită în vremea de apoi și ultimul, răsplătirea vieții veșnice. Și vreau să ne ridicăm în picioare.
Am vorbit despre răsplătirea pământească, am vorbit despre răsplătirea protecției fizice, am vorbit despre răsplătirea protecției psihice și sufletești, am vorbit despre răsplătirea protecției spirituale, doar am amintit, doar că nu mai e timp, și vorbim acum despre răsplătirea vieții veșnice. Noi nu ne punem nădejdea în Dumnezeu pentru pământul acesta, pentru că spune inclusiv Pavel, am fi cei mai nenorociți dintre oameni dacă ne punem nădejdea pentru pământul acesta. Este așa sau nu e așa? În orice moment, noi suntem gata să lepădăm tot ce avem. De multe ori stau și mă uit la ce mi-a dat Dumnezeu, inclusiv la familie. Vreau să spun că trăiesc de multe ori exercițiul acesta și citind cărțile pe care le citesc, citind Scriptura, de multe ori stau și mă analizez și spun, Doamne, aș fi eu gata să Te urmez chiar dacă voi avea poate viața unui astfel de om? Aș fi eu gata să Te urmez chiar dacă într-o zi poate îmi vei lua tot ce am agonisit, cum s-a întâmplat în cazul lui Iov? Aș fi eu gata să Te urmez în orice circumstanță, în circumstanțele despre care predic și în circumstanțele despre care citesc? E inima mea legată? Verifică-ți, omule, inima dacă este legată de soție, de copii, de mașini, de averi, de joburi. Niciodată înaintea ta și Dumnezeu, între tine și Dumnezeu, nu trebuie să stea soția, nu trebuie să stea copiii, nu trebuie să stea jobul, nu trebuie să stea absolut nimic de pe pământul acesta. Este așa sau nu e așa? Pentru că s-ar putea într-o zi să vină soția la tine și să zică, bleastă-mă-L pe Dumnezeu, bleastă-mă-L pe Dumnezeu dacă mă mai vrei, bleastă-mă-L pe Dumnezeu, lasă-te de Dumnezeu. S-ar putea să te mâni și să te superi. L-am întrebat pe Aurel dacă îi supăra pe Dumnezeu pentru că și-a pierdut acum 5 ani soția și fetița, care azi ar fi făcut 14 ani, voi vă dați seama. Zice, nu, prin încercarea asta L-am cunoscut mai mult pe Dumnezeu. Nu știi ce vine peste tine, nu știi ce vine peste credința ta. Nu vreau să supăr pe nimeni, dar vedeți, sunt de multe ori situații în care ne supărăm pe Dumnezeu că ne moare hamsterul sau pisica, că ne moare câinele, că nu știu ce șoșon avem sau nu știu ce haină avem. Aș vrea Dumnezeu să mă zdrobească ca să nu dau 2 bani și 2 parale pe lucrurile astea de pe mine. Aș eu Dumnezeu să mă zdrobească. Vorbeam cu cineva ieri și îmi spunea, dacă mi-ar da Dumnezeu elicopter, dacă mi-ar da Dumnezeu Boeing-ul meu să zbor cu el, nu, ar fi pentru mine cât o ceapă degerată și pentru mine ar fi un gunoi, cum spune Pavel. Pentru că știu că inima mea e legată de Dumnezeu. Indiferent cu ce aș merge, cu ce aș zbura, cu ce aș fi îmbrăcat, spune Apostolul Pavel, știu să trăiesc în sărăcie pentru că am gustat-o, știu să trăiesc în belșug pentru că l-am gustat. Inima mea este legată în întregime de Dumnezeu. Vreau să te întreb, este inima ta legată de Dumnezeu, da sau nu? Te poate despărți ceva de Dumnezeu? Poate sta ceva între tine și Dumnezeu? Vreun job, vreun cont, vreo mașină, vreo persoană? Aș vrea să te rogi și să spui, Doamne, vreau să te iubesc simplu, pentru că ești Dumnezeul meu. A pus cineva o întrebare, te-ai mai duce în cer sau ți-ai mai dori cerul dacă Hristos n-ar fi acolo? Te-ai duce după Hristos oriunde s-ar duce El? Vedeți, Petru atât de frumos și Iisus, sunt convins că a apreciat cuvintele lui și le-a onorat. Zice Petru, Doamne, sunt gata să mor pentru Tine. Sunt gata să mor, să mă duc oriunde. Și omul ăsta era sincer, dar n-avea putere, pentru că avea nevoie de Duhul Sfânt care urma să fie revărsat peste el. Vreau să spun că orice sacrificiu pe care vrei să-l faci pentru Iisus, îl poți face doar acompaniat de Duhul Sfânt. Amin? Pentru ca meritul să nu fie al tău, pentru ca meritul să nu fie al lui Tony, pentru meritul să nu fie al nostru. Dacă Petru ar fi putut să meargă după Iisus prin puterile lui, n-avea nevoie de Duhul Sfânt. Dar tu, ca să-ți lipești inima de Dumnezeu, ai nevoie de Duhul Sfânt în inima ta, amin? Niciun om n-are puterea prin el însuși să-L urmeze pe Iisus până la capăt. De aceea vreau să cerem putere, vreau să cerem Duhul Sfânt peste noi și să zicem, Doamne, vrem să ne legăm inimile de Tine. Noi nu umblăm după Tine pentru răsplătirile acestea pământești pe care oricum ni le dai. Noi nu umblăm după Tine pentru răsplătirea unei protecții fizice, pentru răsplătirea unei protecții spirituale sau psihice și sentimentale. Noi nu umblăm după răsplătiri, ci umblăm după Tine, răsplata noastră cea foarte mare. L-a ținut Dumnezeu pe Avram
să aștepte un copil 10 de ani de zile. Pentru că Avram trebuia să învețe un lucru, că Dumnezeu e răsplătirea lui cea foarte mare. Zice Avrame, eu sunt răsplătirea ta cea foarte mare. Te-ai supărat dacă Dumnezeu ți-ar zice când ceri lucrul acela pe care ți-l dorești de pe pământul ăsta? Te-ai supărat dacă Dumnezeu ți-ar zice, Tony, eu sunt răsplătirea ta. Eu sunt răsplătirea ta. Și să spui, Doamne, îmi ești ajuns. Doamne, îmi ești ajuns. Aș vrea să ne rugăm și să-i spunem Domnului, Doamne, îmi ești de ajuns. Indiferent ce lucruri reverși ca binecuvântare peste mine, Tu ești totul pentru mine. Tu ești totul pentru mine. Vreau să te rogi așa. Să-i spui, Doamne, Tu ești totul pentru mine. Vă spuneam de Ștefan, că Ștefan a murit de tânăr, a fost bătut cu pietre și vreau să vă pun o întrebare la care vreau să răspundeți în inimile voastre. Zice că după ce le-a ținut o predică zdravănă, un capitol întreg este dăruit din Biblie. Ce onoare, ce onoare pe omul acesta. Are un capitol din Biblie, oameni buni. Aș da orice și mi-aș dori din toată inima să, nu știu, să fi trăit atunci și să știu că am un capitol din Biblie, din cartea asta sfântă. Ștefan are un capitol întreg din Biblie. Predica lui este aici, este consemnată în Fapte, capitolul 7. Și zice că era tânăr, era plin de zel și plin de Duhul Sfânt. Și au sărit oamenii pe el să-l omoare cu pietre și a văzut cerul deschis. Și vreau să vă întreb un lucru, oameni buni. Dacă ar fi avut de ales între a merge acasă la tata și să se întoarcă pe pământ, ce ar fi ales? Ce credeți că ar fi ales? Să plece la tata. Să plece la tata. Ștefan n-a murit neîmplinit. A plecat bucuros la tata, a văzut cerul deschis. Aș vrea să cerem inima lui Ștefan, o inimă îndrăgostită de cer, o inimă care a spus, tată, ia-mă, o inimă îndrăgostită de cer. Haideți să ne rugăm și să cerem pasiune pentru el.